Autoturismul care a lovit-o pe femeie circula pe bulevardul Tudor Vladimirescu spre Timișoara. Șoferul susține că a oprit și a acordat prioritate mai multor persoane angajate în traversare, dar pe femeia în cauză nu a mai văzut-o. Am fost oprit aici, a fost două mașini în față, am oprit să acordai prioritate, trecură trei fete și când plecai de pe loc a părut doamna. Dar nu știu cum a părut în față, domnule, adică stau, acordai pe ăla, pe ăla. Și venit din partea, iată, mă trezit cu ea în față, dorei o împinței și căzut jos. În urma accidentului, femeia a fost rănită la picior, iar un echipaj de la Serviciul Județean de Ambulanță Mehedinți a transportat-o la spitalul din Drobeta Turnu Severin. Pacienta de 56 de ani a fost lovită pe trecerea de pietoni, a fost găsită conștientă cu dureri occipitale și dureri la nivelul gambei stângi, stabilă hemodinamic și respirator, a fost transportată la spital pentru investigații suplimentare și tratament. Polițiștii ajunși la fața locului au făcut cercetări și au deschis un dosar penal pentru vătămare corporală din culpă. La intersecția bulevardului Tudor Vladimirescu cu strada Chiserev s-a produs un accident de circulație în urma căruia a rezultat vătămarea corporală a unui pieton. Din primele cercetări reiese faptul că un pieton s-a angajat în traversarea străzii pe trecerea de pieton, fiind lovit de un autoturism care circula pe bulevardul Tudor Vladimirescu. În urma testelor s-a constatat că bărbatul nu consumase băuturi alcoolice, chiar și așa va fi cercetat pentru vătămare corporală din culpă.